Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Da? Avem aici așa, un 9 de spade. Gânduri nefondate, da? E ca și cum cineva se concentrează aici pe tot felul de scenarii. Cineva se raportează foarte intens la niște probleme, uite, care țin de o relație. Da? Care țin de o relație. Care țin de o colaborare. Poate să fie, uite, și o etapă în care te gândești foarte intens, poate să fie și un stres pe care ți-l creezi, fie legat de ideea de cuplu, ideea de relație, fie legat de o colaborare importantă, o prietenie. Unii poate aveți și niște personaje prin jurul vostru care sunt mai dure din fire. Poate să fie și asta. Acum, pentru tine, avem un 4 de cupe, da? E o insatisfacție, da? Poate să fie și un moment în care te simți plictisit, obosit, un moment în care nu știi ce să alegi, nu știi ce să crezi. Pentru alții poate să reprezinte și o perioadă în care refuzați ceva anume, dar eu simt aici că e ca o stare de spirit, da? Care nu prea funcționează, care nu prea merge. Ceva nu vă place, dar posibil pentru unii să fie doar la nivel de gând, doar la nivel de stare de spirit. Avem regele de bâte aici, da? O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Posibil ca această senzație pe care o ai de oboseală, plictiseală, insatisfacție să aibă legătură cu acest rege de bâte. E vorba de un personaj care nu e foarte stabil în dragoste, e un personaj foarte glumeț, energic, acestui om îi place să-și trăiască viața din plin, îi place să se bucure de ceva anume. Pentru unii poate ceva nu vă place legat de o afacere, legat de o colaborare. Magicianule, da, e clar aici, e vorba de un personaj care minte, da? Care poate tot te duce cu zăhărelul, amână ceva, evită să rezolve ceva anume, evită să reacționeze. Da? Poate pentru unii să fie și cineva care minte, cineva care înșală, poate, știu eu, persoana asta a mai făcut așa ceva și acum se repetă povestea. Sau poate tu te gândești că ce-ar fi dacă ar face la fel. Ia să mai vedem o carte. Avem puterea 2 de monede. Deci, din nou, această idee de dualitate, de joc, de neseriozitate. Pentru unii poate să fie și o perioadă în care aveți niște cheltuieli, da? Aveți bani de dat, primiți bani la rândul vostru. Mai văd aici și o conexiune cu zodia leu pentru unii dintre voi. Pentru casa ta, avem 8 de monede. Da, nu, 7 de monede, scuze. 7 de monede. O perioadă în care, nu știu, aștepți niște bani, aștepți un răspuns. Este o perioadă în care analizezi foarte mult trecutul. Unii parcă nu sunteți prezenți în acest moment, parcă încă sunteți prinși în trecut într-o situație anume. Mai poate să fie și o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe sfera materială. Poate te concentrezi foarte mult pe ideea de istoria familiei tale, istoria prieteniei. Ceva din trecut e posibil să fi revenit în viața ta și să fi perturbat această liniște. Hai să vedem 7 de monede. Patru de bâte, Marea Preoteasă, Cavalerul de cupe. E ca și cum aici unii e posibil să vă gândiți că fie v-ați pierdut timpul cu cineva, da? Văd aici totuși că ceva nu înțelegeți voi, dar ceva vi se ascunde, ceva nu ați reținut așa cum trebuia și are legătură fie cu ideea de dragoste, pentru că văd aici o așteptare mare în care sunteți puși,
Fie pentru alții e ca și cum spuneți, băi, parcă nu mai apare persoana respectivă sau nu se mai întoarce, sau pentru unii poate să fie și că vă apucă dorul de trecut. Dar văd aici și niște secret, da? Uite, 9 de spade, da? Unii v-am zis, e ca și cum trăiți în trecut. 9 de spade, uite, vorbește și despre un stres pe care îl ai, vorbește și despre niște gânduri. 9 de spade e la baza pachetului. Eu cred că agitația asta are legătură cu așteptare, are legătură și cu o nesiguranță. În curând, soarele, da? În curând văd aici o bucurie mare pentru tine, o conexiune cu un bărbat undeva sus. În curând văd că ceva se clarifică, posibil să devii mai cunoscut, mai cunoscută, să fii mult mai apreciată sau mai apreciat. Mai văd aici de asemenea și o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai clar în viața ta. Lucrurile încep să se arate mult mai stabile. Hai să vedem în curând. În curând, uite, e un succes legat de muncă. Avem 8 de monede, 9 de monede. Da? Deci un succes aici care îți poate aduce satisfacție, îți poate aduce bucurie, împlinire. E ca și cum ai lucrat pentru ceva și îți vin banii sau, nu știu, ți intră salariul. Da? Pentru alții poate să fie aici, uite, și un moment în care vi se clarifică ceva în mintea voastră. Dar din nou avem regina de monede și cu ermitul. O conexiune aici cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Deci poate avea legătură și cu faptul că acest succes te poate pune pe gânduri. Trei de spade, moarte. Da, e ca și cum se finalizează o durere de suflet. Se finalizează ceva ce nu-ți convenea, ceva ce nu-ți plăcea. Cavalerul de monede. Un drum, uite, poate îți vine un pachet, un colet, mergi undeva, cumperi ceva, primești ceva. În viitor, 5 de monede, da? În viitor, uite, e o persoană aici care are o problemă, fie de sănătate, fie financiară, fie este vorba despre o persoană care are probleme din punct de vedere material. Tot 5 de monede poate să fie și cineva care se simte singur sau singură. Atenție pe sănătate pentru unii dintre voi. Uite, avem steaua și regele de monede, o conexiune cu zodia vărsător. Din nou e zodie de pământ aici. În viitor, ce văd eu, un adevăr pe care e posibil să-l afli în legătură cu situația financiară a cuiva din jurul tău. Sau, în viitor, poate să fie și că într-un moment de singurătate, într-un moment de boală, bărbatul ăsta îți poate da foarte multă speranță. Da? Totuși este regele monedelor, da? Monedelor, este regele banilor. Poate să apară și o soluție inovatoare pentru tine. Opt de spade. Este un oarecare blocaj, da? Pe care cineva îl are. O oarecare obsesie. Șapte de spade. Ei, poate să fie un adevăr pe care îl afli și care nu-ți place. Da? Șapte de spade înseamnă o trădare, o minciună, cineva care își urmărește interesul. Pe neașteptate, 2 de spade. Pe neașteptate, ce nu știi tu? Poate să fie și o surpriză, da? Cineva nu comunică, cineva e retras, cineva se izolează, are de luat o decizie importantă între minte și inimă. Ce nu știi tu, este vorba de cineva care evită să-ți spună un anumit lucru, cineva care ține în el sau în ea anumite lucruri. Hai să vedem despre ce e vorba. Temperanța, o legătură cu un săgetător. Deci cineva care stă și își cântărește aici foarte bine vorbele, gândurile. Cineva care încearcă aici pe cât posibil să se liniștească, încearcă pe cât posibil să găsească un punct de mijloc. Nebunul, da?
în legătură cu o situație total nebunească, da? Parcă e cineva care simte că nebunește și atunci își caută liniștea, își caută alinarea. Hai să vedem ce nu știi tu. Asul de bâte și 9 de bâte. Ce nu știi tu? Uite, o bucurie, un nou început. Cuiva este teamă, poate, de acest nou început. Uite, avem un cavaler de bâte. Aici e cineva care e mai aventurier din fire și poate acestui om este teamă de ceva serios, de ceva stabil sau poate este teamă ca tu să nu afli despre această escapadă pe care a avut-o. Hai să vedem ce nu știi tu. Justiția. O legătură cu zodia balanță. Deci o decizie pe care cineva o are de luat, un adevăr care se află. Regina de spade, 5 de bâte, pajul de bâte. O legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Ce nu știi tu? Omul ăsta sau persoana asta poate avea niște conflicte. Fie conflicte cu o persoană mai tânără, fie conflicte aici între minte și inimă. Mai simt aici și o energie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Este, nu știu, poate cineva nu vrea să asculte un scandal, o ceartă, o discuție în contradictoriu și omul ăsta nu vrea pur și simplu să comunice. Ia să vedem despre ce este vorba, ce nu știi tu. Ei, da, avem vizită, gelozie, veste și relație. Ce nu știi tu, uite, omul ăsta nu vrea să-ți spună despre o discuție, despre o vizită, despre faptul că e gelos, despre faptul că își face tot felul de gânduri. Și persoana asta nu vrea să știi un anumit lucru. Nu vrea să știi faptul că se retrage, da? Persoana asta e posibil să-ți fi promis ceva și acum să se răzgândească sau acum să nu mai funcționeze lucrurile așa cum și le-a programat. E vorba de un personaj care mereu a mințit, a furat, e un personaj care îi place așa să vină, să plece, simt eu și multă copilărie aici, da? Deci poate e un personaj mai copilăros din fire, mai matur. Cineva care își menține minciunile. Ia uite. Da? Deci cineva care își menține minciunile. Pe neașteptate, 4 de spade. Pe neașteptate, uite, un moment aici de odihnă, de meditație, un moment în care simți că te relaxezi, simți că te liniștești. Pe neașteptate, văd aici și o conexiune foarte puternică pe care o ai cu cineva care fie se află într-un moment de odihnă, de concediu, poate chiar o vestă pe care o primești într-o zi liberă sau undeva pe la amiază sau după terminarea programului. Ia să vedem pe neașteptate. Două cărți au ieșit, uite. 4 de cupe, luna. Ei, pe neașteptate, o conexiune aici cu zodia pești, dar și o persoană care refuză, o persoană supărată, o persoană tristă, o persoană aici care are foarte multe emoții. Posibil aici să fie cineva care pur și simplu e îngrijorat. Uite, pe neașteptate, 5 de monede, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Și pe neașteptate aici văd o conexiune foarte puternică cu o femeie care fie are o problemă de sănătate, fie femeia aceasta se îngrijorează foarte mult, poate acestei femei este teamă de singurătate. Dar, uite, dacă ești femeie, poate să fie și un moment în care îți dai seama că tu ai puterea necesară, nu trebuie să o cauți în exterior, că nu te ajută cu nimic. Pe neașteptate. Ia să mai vedem o carte.
6 de spade, deci uite, cineva care vrea să facă un drum. Fie către tine, fie persoana asta e gata de o schimbare. Ia să vedem, pe neașteptat. Avem căsătoria și văduva, da? Deci, pe neașteptate, posibil să rămâi aici surprins sau surprins în legătură cu o femeie mai matură și e ceva legat de ideea de căsnicie, de colaborare, e ceva legat de un cuplu, nu știu, poate ai o prietenă sau cineva din jurul tău care are o problemă în plan personal. Pe neașteptate. Avem minciunile și drumul, da? Cineva care minte aici în legătură cu niște drumuri sau în legătură cu un drum. Ce o să te mire? Wow! 10 de cupe. Zece de cupe. Multă împlinire. Iubire, satisfacție. Ce o să te mire? Poate avea legătură cu ideea de familie. Da? Deci ai o familie care ți este alături. Sau ce o să te mire are legătură și cu o veste care ține de o persoană suspusă. Cineva care își dorește familie, cineva care își dorește liniște. Ei, și avem aici așa, 4 de spade, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Ce o să te mire poate să fie și cineva care se simte destul de trădat, care se simte destul de dus deoparte. Este vorba despre o persoană care ține foarte mult la ideea de familie, de trib, de casă. Poate să fie și un personaj mai idealist din fire. Avem 8 de cupe, 7 de bâte. Deci cineva care renunță la ceva, se răzgândește, dă la spate și vine aici, uite, cu 7 de bâte, vine foarte curajos, foarte certăreț, foarte dornic de a acționa. Zece de monede. Ce o să te mire? Deci poate e un sfârșit aici. Da? Cineva care acceptă un sfârșit sau cineva care îți spune un adevăr. E un personaj care îi place foarte mult să manipuleze. Ce o să te mire? Preotul și casa. Un personaj, da? Un bărbat, da, să spun, pe care îl respect foarte mult. E vorba de o persoană care are o influență asupra ta. Este o influență bună. Dar cineva care are niște probleme cu banii, probleme cu încrederea. Probleme în casă, în familie. Și uite, avem copilul și cadoul. Deci, poate să fie și o surpriză aici, uite, ce o să te mire pe tine, ceva legat și de un copil sau ceva legat de o persoană nouă. Avem așa, o bucurie neașteptată, pierdere și gânditorul. Eu așa cred că ce o să te mire pe tine are legătură cu cineva care se răzgândește deodată. Și o persoană care pune punct la ceva. No. Hai să vedem ce spune și tarotul. Da. Cineva vrea să te revadă din tot sufletul. Avem aici bani mulți, lacrimi și surprize. Deci cineva care e într-un moment foarte complicat din punct de vedere emoțional. Posibil persoana aceasta să vină către tine cu foarte multe emoții, să-ți spună ceva. Poate e cineva care e supărat pe o pierdere financiară sau cineva care e supărat în legătură cu o veste pe care a primit-o. Și e o persoană care, uite, îți spune vorbe dulci, te laudă, te onorează, îți spune vorbe frumoase, îți aduce o bucurie mare, dar eu așa văd o persoană cu foarte mari emoții.
cineva care te dorește și își încearcă norocul. Și uite, parcă își dorește să comunice cu tine. Uite, e vorba de o persoană nouă, să știți, pentru unii dintre voi. Da? Deci e vorba de o persoană nouă. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.